folosit pentru această prăjitură 12 căpșune, dar puteți să le omiteți. Le-am pus într-un blender cu 250 de ml de apă minerală carbogazoasă. Dacă omiteți căpșunele, adăugați 300 de ml de apă minerală carbogazoasă sau suc proaspăt de portocală, proaspăt stors. Am adăugat și zahăr brun. Adăugați 150-200 de grame după gust, cu 100 de ml de ulei. Eu am folosit un ulei de măsline presat la rece, dar puteți folosi oricare alt ulei vegetal aveți și vă place. Preferabil este să fie nerafinat pentru că este mai sănătos. Și vom mixa foarte bine aceste ingrediente în blender. Dacă nu folosiți căpșune ca mine, puteți să mixați totul cu un tel într-un bol, până când zahărul se dizolvă. Am adăugat această compoziție într-un bol și deasupra, bineînțeles, voi cerne făina, 400 de grame de făină albă de grâu, un plic de praf de copt pentru 500 de grame de făină și un praf de sare. Vom cerne făina și vom amesteca bine cu un tel, ca să nu se formeze cocoloașe, până când totul este foarte bine omogenizat. Așa arată compoziția. Este destul de lichidă. Am adăugat și puțină zeamă de lămâie. Zeama de la jumătate de lămâie. Dacă doriți să iasă mai pufos, adăugați și un vârf de cuțit de bicarbonat, pentru că prăjitura este de post și este bine să adăugăm și un vârf de cuțit de bicarbonat ca să crească mai frumos. Și de aceea este bine să stingem bicarbonatul cu zeamă de lămâie.